Salut și bine ați venit pe canalul nostru de gătit, Bucătărie cu Dăricii. Numele meu este Inel Bogdan și astăzi vom găti împreună o prăjitură delicioasă și anume prăjitură cu ciocolată albă și nucă. Această prăjitură este pentru un vas de iena 22 cu 30 cm. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele. Blat, 250 g nuci, 15 g făină, 6 albușuri, 260 g zahăr, cremă, 6 gălbenușuri, 150 g zahăr, 20 ml lapte, 50 g ciocolată albă, 150 g unt, 80% grăsime, glazură, 200 g ciocolată albă, 90 ml ulei. Dragii mei, începem această prăjitură cu ciocolată albă și nucă prin a măcina nucile, atenție, nu foarte mult. Următorul pas este să punem făina peste nuci. Și să mixăm un pic. Acum, dragii mei, separăm albușurile de gălbenușuri. Gălbenușurile le vom folosi la cremă. Ne apucăm și mixăm albușurile până devin spumă. După care adăugăm zahărul treptat. Când spuma este tare, adăugăm treptat ingredientele solide și mixăm cu o spatulă să nu scoatem aerul din compoziție. Luăm vasul de iena și ungem cu puțin ulei, după care turnăm compoziția și o nivelăm. Băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade, circa 25-30 de minute. Nu uitați, apăsați butonul de abonare din colțul din dreapta jos pentru a fi alături de noi la rețetele următoare. Scoatem de la cuptor și sfărâmăm compoziția. Spălăm vasul și punem compoziția înapoi. O nivelăm și mai băgăm 10 minute la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. Ne apucăm de cremă și luăm și batem gălbenușurile spumă. După aceasta adăugăm treptat zahărul și mixăm din nou. Acum adăugăm o oală pe foc și punem apa la fiert. Punem un castron de sticlă peste. Atenție, fundul castronului să nu atingă apa. Adăugăm spuma de gălbenușuri. Și laptele la temperatura camerei. Și mixăm. Lăsăm la fier până această cremă se îngroașă. Dăm oala de pe foc, adăugăm ciocolata albă bucățită și mixăm până aceasta se topește. Lăsăm să se răcească un pic, adăugăm untul și mixăm din nou ca să se topească. Acum facem glazura și folosim aceeași oală cu apă. Punem castronul deasupra și adăugăm ciocolata. Și mixăm până se topesc. Acum ne apucăm de ansamblat, dragii mei, și punem peste blat crema caldă spre rece. Băgăm la frigider aproximativ 2 ore. După care adăugăm glazura caldă, nu fierbinte. Băgăm la frigider
Sperăm că v-a plăcut rețeta noastră, vă dorim poftă bună și nu uitați să dați abonare și like pentru a ne susține în realizarea mai multor rețete. La revedere!